Haide, Mici! Așa! Băi, nu te așeza pe piernele mele. Prostănac. Fundul greu. Băi! E fundul greu. Sus, pătura. Sus. Sus. Ei, mama, ți-a cam luat-o. Și de data asta. Îți prins coada, Miții? Dai din palme? Da, cred că da. Cred că dai din palme. Bravo, Mița! Sop? Dă din palme. Da, măi, dă din palme. Fără glumă. Dă din palme. Stai că am luat-o și nu mai scap. De-am scăpat-o totuși. Nu? Gata.